Hai, salut, Marius Gaming și azi vom face un episod, adică primul episod după canalul secundar. Asta e un episod de ceva să mă joc, apropo de canalul de gaming și aici Marius Gaming. E doar un episod așa de prezentare. E ceva să vă arăt, este doar episod de prezentare. Asta este canalul meu mare, după abonații care o să se aboneze pe contul ăsta și cam atât, ce să mai spun. Și mai am ceva. Cine sunt abonați care o să se aboneze pe canalul ăsta, canalul meu, Marius Gaming, să se aboneze și la ăsta mare. Așa, exact. Și cam atât a fost cu acest clip. Ăsta e un clip doar de prezentare, nu e că mă joc ceva. Vedeți și numele, vă dați seama după numele că e canal de gaming și pa, like și subscribe.